Suntem de la Edit Media și oferim serviciul Flori pentru tine. Elena, te felicităm cu ziua de naștere. Îți urăm mulți, mulți ani înainte. Fie ca norocul să sprijine orice pas al tău, iar bucuria, fericirea și dragostea să-ți lumineze orice zi. Am venit la tine cu o surpriză și nu știu dacă inima ta îți spune din partea cui poate fi această surpriză. Din partea rudelor, așa tu crezi, da? Noi îți dăm un indiciu că este, da, într-adevăr, din partea unei persoane care ține foarte mult la tine. Este dor. Și pentru care ești foarte, foarte importantă, pentru că ne-a spus că ești o parte din sufletul ei. Te iubește, ești pentru ea o soră. Ne-a sunat din Rusia verișoara ta, care regretă mult că nu ți este aici printre toți invitații tăi și ne-a rugat să-ți transmitem această floare din partea ei, o tortă și șampanie. Și a reușit prin telefon să ne transmită și un mesaj pentru tine. Я так счастлива, что у меня есть ты, сестренка. Ты моя родная, ты моя подруга, верная. И сестра, и советчик, и помощница. Ты часть моей души. Милая, любимая сестричка, поздравляю с праздником тебя. Славная, родная, как ты много значишь для меня. Я желаю, чтобы ты была здорова и полна душевной доброты, и чтобы сбывались все твои мечты. Хоть жизнь закинула нас далеко, и видеться мы стали редко. Но в моем сердце ты всегда. Будь счастлива, моя сестра. Пусть солнце каждым лучиком своим обнимет нежно за меня. Пусть светит ярче в этот день твоя звезда. Я поздравляю с днем рождения тебя. Семнязе Наталья Черноморец, Верешарата. Mulțumesc, Ianor, pentru surpriza pe care astăzi mi-ai organizat-o. Eu, de asemenea, te iubesc la infinit. Nu pot spune pentru că nu am surori sau frați. Tu pentru mine permanent ai fost sora mea iubită, sora mea mai mare. Chiar dacă mai am două verișoare, ele sunt mai mici și oricum le iubesc foarte mult. Îl iubesc enorm și pe Serioșca și mi-este ca un frate. Îți mulțumesc foarte mult, nu m-am așteptat la surpriza pe care mi-ai organizat-o. Mereu te aștept acasă. Mă bucur mult că ai născut o fetiță și împreună cu Erica au să fie și ele surori. O să împăi și bine. Mulțumesc foarte mult. Eu te iubesc foarte mult și te aștept în curând să vii acasă. Mulțumesc foarte mult. Eu aș vrea să-ți doresc, Lenuse, multă, multă sănătate. Să fii fericită, să fii iubit, să iubești și mulți, mulți ani înainte. Puișor meu scump, te iubesc foarte mult și îți doresc să fii fericită, să ai parte de tot ce mi-e frumos pe lume, să fii estimată și tot ce ți-ai pus în plan, te să se împlinească. Mulțumesc. Plan profesional tot. Mulțumesc! Mulțumesc! Da, bun! Vrem să-ți dorim multă, multă sănătate, noroc, bucurie, să fii iubit, să fii stimată și noi realizări. Mulți, mulți ani înainte. Și bucurie de la fetiță și cred că o să ne mai aduci și un băiețel. La mulți ani! Elena, pentru că avem ocazia să te cunoaștem, ne spui mai multe despre tine. Cât de împlinită tu te consideri astăzi când sărbătorești așa o vârstă frumoasă, floritoare? Da, într-adevăr, eu sunt o vârstă frumoasă, am 24 de ani. Mă simt foarte fericită, având un soț iubitor, o fică extraordinară. Dacă e vorba despre plan profesional, sunt profesoară. Sunt foarte mândră că anume copiii mă iubesc enorm. Și sper ca pe viitor visele să devină și mai realitate. Pentru că mai este mult încă de muncit asupra personalității mele, însă pe viitor sper să devină... Steven, o personalitate și mai remarcabilă.
Fie ca toate dorințele tale să se îndeplinească, îți spunem la mulți ani. Viață, viață, spic de veșnicie, încolțit în calea omului. Zbor precum un puf de păpădie și încotro la nimeni nu mai spui. Viață, viață, mai îngăduiește, lasă tinerețea să mai sta. Câte vreme inima iubește, ești și tu frumoasă, viața mea. Zi de zi când mă trezesc, stric cu lacrima pe față, cât de dragă-mi ești tu mie viața. Zi de zi când mă trezesc, stric cu lacrima pe față, cât de dragă-mi ești tu mie viața. Eu îți mulțumesc din suflet pentru surpriza pe care mi-ai organizat-o. Într-adevăr, astăzi am avut parte de două surprize, pentru că din departare a venit și mătușa mea și tot este o surpriză, pentru că nu, într-adevăr nu am știut. Și a doua surpriză mi-a făcut totuși și mai plăcută. Îți mulțumesc că existi în viața mea, pentru cuvintele pe care mi le-ai spus. Și te aștept să revii mereu acasă, la cei dragi. Mulțumesc! Viață, viață, când ai fost mai crudă, eu pe tine nu m-am supărat. Chiar dacă aveam privirea udă, am zâmbit și încet m-am ridicat. Viață, soro, ai și tu răbdare, mai încetinește pasul tău. Ai stat cu mine la hotare, când mi-a fost mai bine sau mai greu. Zi de zi când mă trezesc, stric cu lacrima pe față, cât de dragă-mi ești tu mie viața. Zi de zi când mă trezesc, stric cu lacrima pe față, cât de dragă-mi ești.